Incident șocant în Argentina. Un fan agresat a căzut din înaltul tribunei și se află în stare critică. Presa internațională a scris în ultimele ore că tânărul ar fi în moarte cerebrală, informație negată însă de medici. Doi bărbați au fost arestați pentru tentativă de omor. Unul dintre aceștia l-ar fi acuzat pe tânăr că este fan al echipei Talleres, ceea ce i-a enervat pe alți suporteri care l-au agresat. Specialiștii de la spitalul în care este internat Emanuel Balbo au menționat că starea sa de sănătate este gravă și sunt necesare investigații suplimentare. Principala formațiune turcă de opoziție, Partidul Republican al Poporului, a cerut luni anularea referendumului în urma căruia președintele Erdogan își va extinde prerogativele respectiva formațiune, anunțând că intenționează să se adeseze inclusiv Curții Europene a Drepturilor Omului. După numărarea 99,45% din buletinele de vot, 51,37% dintre cei prezenți duminică la urne s-au pronunțat pentru transformarea Turciei într-o republică prezidențială, fapt ce va implica extinderea prerogativelui președintelui Erdogan, care va prelua și atribuțiile șefului guvernului. În plus, câteva mii de manifestanți care au contestat victoria propunerilor de modificare a Constituției au scandat sloganuri ostile lui Erdogan. Peste 10.000 de persoane au participat duminică la Budapesta la un marș al celor vii pentru comemorarea victimelor Holocaustului. Evenimentul organizat pentru a 15-a oară a început la Memorialul Pantofi pe cheiul Dunării, unde participanții au depus pietre și flori și au aprins lumânări. Scopul manifestării este să permită exprimarea respectului față de victimele Holocaustului de către oricine, indiferent de religie sau orientarea politică, odată cu angajamentul la solidaritate și la o cultură politică democratică.